Bună ziua! Cum am promis ieri, astăzi voi face o partidă din nou la spinning pe râul Siret. Mă îndrept pe locul unde am pescuit ieri. Uitați, se vede râul Siret. Revenim pe malul apei. Am revenit la locul unde am prins clenuțul ieri seară. Voi scoate și punga din apă. Revenim cu, sperăm cu o captură cât de mare, mică, nu contează. Important să ne simțim bine. Doamne ajută! Cercăm și în altă parte, aici unde am prins ieri clenuțul. Am avut doar câteva țâcuri, atacuri mici. Încerc cu muște și cu o oscilantă mică. Ne revenim pe partea ailantă, acolo trebuie să ajung. Trebuie să trecem de este un pârâu aici, la icarisaj. Ne revedem în partea ailantă. Și primul clenuc la muscă, uitați. Facem și eliberarea. Eliberăm clenucul. Uitați-l. Sperăm să mai avem o captură. Revenim. Încă un clenuț, pui de avat la muscă. Facem și eliberarea. Pui de avat. Facem eliberarea. E mic, uitați ce mic e. Du-te și fă-te mare, băiatul. Revenim. Voi încerca și pe această zonă și după aia, dacă nu, voi închide partida. L-am prins, băietul. La muscă. Pui de avat. Facem și eliberarea. Mă du-te, mă, în apă, scoate mare.